Mă numesc Stella Bacu, sunt funcționar fiscal al Direcției de Cheltuire Fiscală de Lucrani și împreună cu colega mea, Diana Pornic, vrem să vă aducem la cunoștință care sunt principale particularități de completare a dărilor de seamă SIM24, DAP 24, aferent perioadei fiscale 2024, regimul fiscal al organizațiilor necomerciale, adică cei care prezintă dare de seamă în OC17, particularitățile completării declarației cu privire la impozitul unic EU17 și, dacă ne va permite timpul preconizat, vom vorbi și despre determinarea obligațiilor fiscale privind impozitul venit de către persoanele fizice care nu desfășoară activitate de întreprinzător, care prezintă declarația formularul CET 18. Inițial vom începe cu informația aferentă contribuabililor care aplică regimul fiscal al sectorului mici și mijlocii. Pentru anul 2024, acești contribuabili au obligația de a prezenta dare de seamă SIM24. Care sunt subiecții impunerii? Subiecții impunerii sunt agenți economici care nu sunt înregistrați ca plătitori de TVA, exceptând gospodăriile țărănici de fermier, întreprinzătorii individuali, cât și agenți economici la care ponderea venitului pentru anul precedent din prestare de servicii de consultanță pentru afaceri și management este mai mare de 60% din venitul de vânzări. Țin să vă informez că acești contribuabili pot de asemenea să-și aleagă regimul de impozitare, fie prezentul regim, fie cel aplicat în modul general stabilit, dar dacă întâlnesc următoarele condiții. În primul rând, conform situației din data de 31 decembrie a perioadei fiscale precedente celui de declarare, ei au obținut venit din livrări scutite de TVA fără drept de deducere sau livrări impozabile cu TVA în sumă de până la 1,2 milioane de lei, cu condiția ca livrările scutite de TVA fără drept de deducere să depășească 50% din totalul livrărilor. O altă condiție este, conform situației din data de 31 decembrie a perioadei fiscale precedente, perioade fiscale de declarare, acești contribuabili nu au obținut venit. Și opțiunea a treia este pentru contribuabilii care s-au înregistrat pe parcursul perioadei fiscale de declarare. Însă, alegerea regimului fiscal se va realiza prin indicarea lui în politică de contabilitate a agentului economic pentru subiecții de la punctul 1 și 2 până la data de 25 aprilie, pentru subiecții menționați la punctul 3, adică cei care s-au înregistrat pe parcursul perioadei fiscale de declarare, urmează să fie indicat în politica de contabilitate până la data de 25 a lunii următoare, trimestrului de înregistrare. Obiectul impunerii pentru această categorie de contribuabili este venitul determinat conform contabilității financiare obținut în perioada fiscală de declarare. Dar nu se vor include în veniturile impozabile prevăzute la articolul 20 din Codul Fiscal și veniturile rezultate din diferența de curs valutar și sau diferență de sumă. În același timp, valoarea returnului de marfă sau a reducerii va micșora mărimea obiectului impunerii în perioada fiscală în care a avut loc returnul de marfă sau s-a acordat reducerea, inclusiv în cazul în care vânzarea marfelor respective a avut loc în perioadele fiscale precedente. Pentru această categorie de contribuabili, cota impozitul pe venit este de 4% din obiectul impunerii și se calculează anual prin prezentarea declarației nu mai târziu de 25 martie a anului următor perioadei fiscale de declarare. Achitarea impozitului la buget se efectuează în rate trimestrial până la data de 25 a lunii următoare trimestrului corespunzător. Iată, aici avem și un model de formular, forma SIM24, care a fost aprobat în ordinul Ministrului Finanțelor numărul 143. De asemenea, a fost aprobat și modul de completare a acestuia. Încă o dată vreau să menționez că prima perioadă de raportare este anul 2024. Nu cred că o să găsiți mari impedimente la completarea declarației. Ea, dimpotrivă, a fost simplificată comparativ cu formularul SIM20.
dar totuși o să trec revistă un pic prin indicatori, da? La rândul 1 se va reflecta suma totală a veniturilor constatate în contabilitate financiară, conform prevederilor SNC-urilor sau standardele internaționale de raportare financiară, care se va determina pe suma tuturor conturilor din clase venituri. În rândul 2 se vor indica veniturile neimpozabile prevăzute la articolul 20 din Codul Fiscal, care nu se includ în componența obiectului impunerii. În rândul 3, valoarea returului de marcă, se indică returul de marcă care urmează să micșoreze mărimea obiectului impunerii în perioada fiscală în care a avut loc returul de marcă. Aici se indică valoarea returului în cazul în care vânzarea și returnarea au avut loc în perioadele de gestiune diferite, iar în cazul în care livrarea și returnarea au avut loc în aceeași perioadă de gestiune, valoarea returului nu se va reflecta. În rândul 4, valoarea discontului, reducerii. La fel se indică discontul acordat de către entitatea de raportare, care urmează să micșoreze mărimea obiectului impunerii în perioada fiscală în care s-a acordat. Se va indica valoarea discontului în cazul în care vânzarea și acordarea discontului au avut loc în perioade de gestiune diferite. Și la fel, în cazul în care livrarea și acordarea discontului au avut loc în aceeași perioadă de gestiune, valoarea discontului nu se va reflecta în declarația SIM 24. Respectiv, în rândul 5 se vor indica veniturile obținute în urma diferențelor de curs valutar și sau diferență de sumă care nu se includ în componența obiectului impunerii. În rândul 6, deja, conform formulei și aici este indicată, se va indica suma venitului impozabil, respectiv rândul 7, cota impozitului de venit, care pentru anul acesta, cum am menționat, și anul 24 constituie 4%. În rândul 8, indicăm impozitul pe venit achitat în afara Republicii Moldova, dar în condițiile stipulate la articolul 82 din Codul Fiscal. Începând cu perioada fiscală 2025, acest rând nu se va completa. Respectiv, rândul 9, deja reflectăm suma impozitului pe venit. Vreau de asemenea să menționez că contribuabilii care au filiale și sau subdiviziuni în afara unității administrativ-teritoriale în care se află sediul central, transferă impozitul pe venit calculat la buget după sediul de bază al contribuabilului, adică după adresa juridică. Declarația poate fi semnată atât de conducătorul contribuabilului, ori de două persoane cu drept de semnătură, respectiv prima semnătură aparține conducătorul sau alte persoane puternicite, a doua semnătură aparține contabilul șef sau alte persoane puternicite. În continuare se va vorbi despre impozitarea persoanelor care desfășoară activitate profesională conform capitolul 10 cu indicele 1 de Codul Fiscal, și anume despre persoanele fizice care desfășoară activitate profesională în sectorul justiției și în domeniul sănătății. Din categoria persoanelor fizice care desfășoară activitate profesională în sectorul justiției, fac parte avocații, avocatul stagiar, notarii publici, executorul judecătoresc, administratori autorizați, mediatorii, experți judiciari în cadrul biroului de expertiză judiciară. Persoanele fizice care desfășoară activitate profesională în domeniul sănătății includ două tipuri de contribuabili, cabinetul individual al medicului de familie și medicul de familie din cadrul Centrului Medicilor de Familie. Obiect al impunerii pentru această categorie de contribuabili este venitul impozabil obținut din desfășurarea activității profesionale în sectorul justiției în perioada fiscală de declarare, exceptând deducerile și scutirile la care au drept. Cota impozitului pe venit pentru această categorie de contribuabili este de 12% pe venitul impozabil, iar achitarea impozitului pe venit se efectuează trimestrial către data de 25 și după trimestrul de gestiune, adică la data de 25 aprilie, 25 iulie, 25 octombrie și respectiv 25 ianuarie. Scutirile personale la care au dreptul sunt stipulate în articolul 33-35 din Codul Fiscal și la fel sunt scutirea personală majoră pentru soție, scutirea pentru persoana întreținută și scutirea pentru persoana întreținută majoră. Pentru anul 2024, scutirea personală a avut cuantumul de 27.000 de lei, deja pentru anul 2025 și este stabilită scutirea de 29.700 de lei.
Scutirea personală majoră pentru 2024 a constituit 31.500 de lei, pentru 2025 a fost aprobată scutirea în mărime de 34.720 de lei. Scutirea personală majoră pentru soție pentru anul 2024 a constituit 19.800 de lei, pentru anul 2025 a fost aprobată în mărime de 21.780 de lei. Pentru persoana întreținută, în 2024, scutirea a avut mărime de 9.000 de lei, iar pentru 2025 deja constituie 9.900 de lei. Și scutirile pentru persoanele întreținute majoră a constituit pentru anul 2024 19.800 de lei, iar pentru anul 2025 a fost majorată la cuantumul de 21.780 de lei. Dar este important să rețineți că dreptul la scutire personală, în mărime stabilită la articolul 33 din Codul Fiscal, îl au persoanele fizice rezidente care au un venit anual impozabil până la 360.000 de lei, cu excepție veniturilor prevăzute la articolul 90 din Codul Fiscal. Care cheltuieli pot fi deduse? Pentru a vorbi despre deducerea cheltuielilor, în primul rând trebuie să înțelegem noțiunea de deducere. Aceasta reprezintă suma care, la calcularea venitului impozabil, se va scade din venitul brut al contribuabilului, conform prevederilor legislației fiscale în vigoare. Diferența dintre mărimea cheltuielilor recunoscute în evidența contabilă și cele recunoscute în scopuri fiscale este condiționată de faptul că nu toate cheltuielile sunt recunoscute în scopuri fiscale, iar deducerea unor cheltuieli este limitată în scopuri fiscale. De asemenea, la determinarea venitului impozabil, din venitul brut se deduc cheltuieli sportate în cadrul desfășurării activității caracteristice gestionării activității, cheltuielile condiția confirmării documentare acestora, cheltuielile care au fost calculate sau suportate în perioada fiscală de raportare și altă condiție este ca cheltuielile respective să fie confirmate prin acte normative în vigoare. Printre cheltuielile deductibile țin să enumăr cheltuielile de delegații, de reprezentanță, de asigurare în limitele stabilite de guvern, cheltuielile de locațiune, dobânzile aferente creditelor și împrumuturilor, donațiile în scopuri filantropice sau de sponsorizare, dar nu mai mult de 5% din venitul impozabil, cheltuieli sub formă de taxe de aterare și cotizații de membru destinate activității patronatelor, sindicatelor, fundațiilor și altor asociații de reprezentare a activității de întreprinzător limita de 0,15% din fondul de retribuire a muncii, datoriile compromise conform legislației. Avem în același timp și deduceri limitate, printre care cheltuielile neconfirmate documentar, care depășesc 0,2% din venitul impozabil. De asemenea, nu se permite deducerea impozitului pe venit, instituit în titlul 2 din Codul Fiscal, a penalităților și amenziilor aferente lui, a amenziilor și penalităților aferente altor impozite, taxe și plăți obligatorii la buget, a amenziilor și penalităților aplicate pentru încălcarea actelor normative. La fel nu se deduc cheltuielile personale și familiale, nu se deduc impozitele achitate în numele unei persoane alta decât contribuabilul sau alte cheltuieli ce depășesc limitele stabilite de Codul Fiscal. În partea ce ține de desemnarea procentuală. Desemnarea procentuală se indică în anexa 3 a declarației și ea se completează de către contribuabilii care doresc să direcționeze anual un cuantum stabilit la articolul 15 cu indicele 2 din Codul Fiscal din suma impozitului pe venit calculat anual la buget către beneficiarii desemnării procentuale. Desemnarea procentuală se face prin indicarea în anexa 3D a codului fiscal al beneficiarului inclus în lista beneficiarii desemnării procentuale. Pentru a putea desemna procentual, urmează a întruni câteva condiții importante. Astfel, persoane fizice care desfășoară activitate profesională în sectorul justiției vor putea desemna procentual 2% din impozitul pe venit în situația când prezintă declarații în termen, când nu au datorii la impozitul pe venit pentru perioadele precedente și neapărat este necesar să achite integral și în termen impozitul pe venit pentru perioada fiscală pentru care s-a făcut desemnarea. În același timp, beneficiarii desemnării la fel trebuie să întrunească anumite condiții. În primul rând, trebuie să activeze timp de cel puțin un an până la solicitarea înregistrării în lista beneficiarilor desemnării procentuale și la fel nu trebuie să aibă datorii la bugetul public național pentru perioadele fiscale anterioare. Beneficiarii desemnării procentuale pot fi asociațiile obștești, fundațiile și instituțiile private care desfășoară activități de utilitate publică în conformitate cu articolul 30 al legii cu privire la asociațiile obștești și cultele religioase și părțile componente ale acestora care desfășoară activități sociale,
morale, culturale sau de caritate, potrivit articolul 15 a legii privind libertatea de conștiință, de gândire și de religie, numărul 125 din 11 mai 2007. Când are loc raportarea obligației fiscale? Pentru contribuabili cu statut de persoană fizică și cei care activează în cadrul birourilor asociate, raportarea se efectuează anual către data de 25 martie după anul de gestiune, prin prezentarea formularului DAP 24. Pentru contribuabilii cu statut de persoană juridică, raportarea se efectuează la fel anual către data de 25 martie după anul de gestiune, dar prin prezentarea formularului declarație VIN 12. Prin urmare, dacă în anul 2023 persoanele care desfășoară activitate în sectorul justiției prezentau declarația anuală forma DAJ 17, iar persoanele care desfășoară activitate în domeniul sănătății prezentau declarația anuală forma DAS 19, începând cu anul 2024, urmează să prezinte același tip de formular, forma DAP 24. Iată aici aveți și exemplu cum arată declarația formularului DAP 24. La fel aici nu cred că sunt permiți mari greutăți la completare, doar atât că se observă este categoria contribuabilului, respectiv în dependență de activitatea desfășurată, urmează a fi bifată categoria respectivă. Unitatea de măsură pentru indicatorii reflectați în declarație este leul moldovenesc. Sumele se reflectă în lei, iar partea decimală urmează a fi rotunjită până la cel mai apropiat număr întreg. Dacă mă refer la indicatorii din declarație, în rândul 10, se indică suma venitului sau suma pierderilor obținute de către persoana care desfășoară activitate profesională în perioada fiscală de gestiune. În rândul 101 se reflectă suma totală venitului obținut aferent exercitării activității profesionale conform capitolului respectiv. Rândul 10-11 din declarație se reflectă suma totală a venitului obținut, de fapt, rândul 10-11 se completează doar de către persoanele care desfășoară activitate profesională în domeniul sănătății și aici, la fel, aceștia deja vor reflecta suma totală a venitului obținut din contractele încheiate cu Compania Națională de Asigurări în Medicină pentru prestarea asistenței medicale primare. Rândul 10-12 la fel se va completa doar de către persoanele care desfășoară activitate în domeniul sănătății și vor reflecta aici veniturile obținute din alte plăți permise de legislație aferent exercitării activității profesionale în domeniul sănătății. Rândul 102 include suma totală a cheltuielilor aferente exercitării activității profesionale, iar rândul 20 include suma totală a ajustării veniturilor potrivit prevederilor legislației fiscale cu privire la impozitul pe venit. În rândul 030 va fi inclusă suma totală a ajustării cheltuielilor efectuate în conformitate cu legislația fiscală. În rândul 050 se vor include cheltuielile legate de donațiile în scopuri filantropice și de sponsorizare, atât sub formă monetară cât și sub formă nemonetară, care sunt deductibile în conformitate cu codul fiscal. Aici țin să menționez că se permite deducerea oricăror donații făcute pe parcursul perioadei fiscale în scopuri filantropice sau de sponsorizare în favoarea autorităților publice și instituțiilor publice, a organizațiilor necomerciale, a organizațiilor sindicale și patronale, precum și în favoarea caselor de copii de tip familial, dar nu mai mult de 5% din venitul impozat. În rândul 060 se va include suma cheltuielilor neconfirmate documentar. Anterior deja am zis că se vor permite la deducere cheltuielile ordinare și necesare suportate de contribuabil pe parcursul anului fiscal neconfirmate documentar, doar în limita de 0,2% din venitul impozat. La completarea rândului 309, în colonița 2, se va reflecta suma cheltuielilor neconfirmate documentar în mărime efectivă. Deja mai departe, rândul 070 de suma scutirilor de care poate beneficia persoana care desfășoară activitate profesională în domeniul justiției și sănătății. Despre scutirea am vorbit anterior, adică este scutirea personală, scutirea temporară întreținută, scutirea majoră, și așa mai departe. În mai departe, asta este tot ce am vrut să vă zic referitor la
indicatorii care urmează completare din declarația DAP 24. Mergem mai departe. Când se raportează obligațiile? Persoanele care practică activitate profesională vor prezenta declarația indiferent de prezentă obligații privind achitarea impozitului. Termenul de prezentare a declarației cu privire la impozit de venit pentru persoanele care desfășoară activitate profesională, țin să mă repet, este la fel 25 martie, nu uităm, este forma DAP 24. Anterior a fost DAJ. Darea de seama fiscală se prezintă utilizând în mod obligatoriu metode automatizate de raportare electronică. Totodată, contribuabilul, când descoperă că darea de seamă fiscală prezentată anterior conține o greșeală, el are dreptul să prezinte o dare de seamă corectată. Dar darea de seamă corectată nu va fi luată în considerare și respectiv nu va modifica darea de seamă precedentă dacă cea corectată a fost prezentată după emiterea de către conducerea organului care exercită controlul a unei decizii scrise cu privire la inițierea efectuării unui control fiscal, obiectul căruia va fi și darea de seamă respectivă. La fel nu va fi luată în considerare dacă darea de seamă a fost prezentată pentru o perioadă supusă unei verificări documentare sau după ea. În parte ce ține de obligațiile sociale și sindicale. Mediatorii, notarii, avocații, executorii judecătoriești, experții judiciari care activează în cadrul unui birou de expertiză judiciară, interpreți, traducătorii și administratorii autorizați, indiferent de forma juridică de organizare a activității, sunt plătitori ai primelor de asigurare obligatorii de asistență medicală în sumă fixă de 4.057 de lei, care se asigură în mod individual. În același timp, liber profesioniștii care practică activitate în sectorul justiției, cu excepția pensionarilor, persoanelor cu disabilități, se încadrează în categoriile de plătitori și de asigurați, care se asigură individual și achită taxa fixă în mărimea de 27.772 de lei, în conformitate cu legea bugetului asigurărilor sociale de stat anual. Iată aici este și tabelul 2, unde urmează declarație, calcularea și utilizarea contribuțiilor de asigurări sociale de stat obligatorii și informații privind evidența nominală a asiguraților în sistemul public de asigurări sociale. Și asta este tot ce ține de formularul DAP 24. În continuare, deja o să-i predau ștafeta colegii mele, Diana Vornic, pentru a vă prezenta informații ce ține de completarea dării de seamă IMU și ONG 17. În continuare, despre regimul fiscal al organizațiilor necomerciale. Și anume, atribuțiile aferente impozitării organizațiilor necomerciale, completarea declarației în formă ONG 17 și utilizarea mijloacelor din determinare procentuală. Organizațiile necomerciale sunt asociațiile obștești, asociațiile de coproprietari în condominiu, fundațiile, instituțiile private, organizațiile filantropice, organizațiile religioase, partidele politice și organizațiile social-politice, publicațiile periodice și agențiile de presă. Organizațiile necomerciale sunt schite de plată impozitului pe venit în cazul în care sunt înregistrate sau create în conformitate cu legislația și desfășoară activitate în corespundere cu obiectivele prevăzute în statut, în regulament sau într-un alt document de constituire. Activitatea economică prevăzută în statut, în regulament sau într-un alt document de constituire corespunde obiectivelor și scopurilor prevăzute în statut, în regulament sau într-un alt document de constituire și rezultă nemijlocite din acestea. Mijloacele cu destinație specială și veniturile rezultate din activitatea statutară sunt utilizate în scopurile prevăzute de statut, regulament sau alt document de constituire. Organizațiile necomerciale sunt scutite de plată impozitului pe venit în cazul în care în statut este indicată interdicția privind distribuirea mijloacelor cu destinație specială și venituri rezultate din activitatea statutară sau a proprietății între fondatori și membri ai organizațiilor sau între angajații ei. Nu folosesc mijloacele cu destinație specială
alte mijloace și venituri rezultate din activitatea statutară sau proprietate în interesul unui fondator sau membru al organizației, ori în interesul unui angajat, cu excepția plăților salariale sau altor plăți reglementate de legislația muncii, îndreptate în favoarea acestuia. Nu susțin partidele politice, blocurile electorale sau candidații la funcții în cadrul autorităților publice și nu folosesc mijloacele cu destinație specială, alte mijloace și venituri rezultate din activitatea statutară sau din proprietate pentru finanțarea acestora. Scutirea de plată a impozitului pe venit. Dreptul la scutire de plată a impozitului pe venit se realizează din data înregistrării organizației la Agenția Servicii Publice. La nerespectarea cerințelor organizației necomerciale urmează a fi supusă impozitării în modul general stabilit. Organizațiile necomerciale care utilizează contrar destinației mijloacele cu destinație specială sau folosesc proprietatea alte mijloace și venituri rezultate din activitatea statutară în scopuri neprevăzute în statut, calculează și achită impozitul pe venit din suma utilizată contrar destinației. Organizațiile necomerciale care utilizează contrar destinației mijloacele financiare obținute în urma diseminării procentuale restituie în buget suma utilizată contrar destinației. Raportarea obligațiilor. Prezintă declarația persoanele juridice rezidente, inclusiv cele specificate la articolul 51/2 și 51/3, cu excepția autorităților publice și instituțiile publice, indiferent de prezentă obligație privind achitarea impozitului. Termenul de prezentare a declarației cu privire la impozitul pe venit pentru organizațiile necomerciale, forma ONG 17, prezintă până la data de 25 martie. Darea de seamă fiscală se prezintă utilizând în mod obligatoriu metode automatizate de raportare electronică. Raportarea obligațiilor se face pe un formular de tip formă ONG 17, aprobat prin ordinul Ministrului Finanțelor numărul 015 ianuarie 2017. Suma spre impozitare se stabilește minus cheltuielile aferente mijloacelor cu destinație specială utilizate contrar destinației și cheltuielile utilizate în scopuri neprevăzute în statut. Determinarea obligației fiscale. Excedent sau deficit al perioadei de gestiune în rândul 010, suma spre impozitare în rândul 020, obținem excedent scutire de impozitare în rândul 030. Diseminarea procentuală reprezintă procesul în care contribuabilii, persoane fizice rezidente care nu desfășoară activitate de întreprinzător și care nu au datorii la impozitul pe venit pentru perioade fiscale viitoare, direcționează un cuadru procentual de 2% din suma impozitului pe venit calculat anual la buget aferent veniturilor impozitate conform articolul 88-90 din Codul Fiscal, către beneficiarii diseminării procentuale potrivit articolul 15.2 al Codului Fiscal. Veniturile obținute în urma diseminării procentuale devenit neimpozabile. Utilizarea contrar destinației mijloacelor financiare obținute în urma diseminării procentuale se restituie în buget suma utilizată contrar destinației. Au dreptul de a beneficia de mecanismul de diseminare procentuală asociațiile obștești, fundațiile și instituțiile private, cultele religioase și părțile componente ale acestora care întrunesc cumulativ următoarele condiții. Desfășoară activități de utilitate publică în conformitate cu articolul 30 din legea numărul 837 din 17 mai 1996, desfășoară activități sociale, morale, culturale sau de caritate, potrivit articolul 15 alineatul 6 din legea numărul 125 din 11 mai 2007. Activează cel puțin un an până la solicitarea registrării în lista beneficiarilor de semnări procentuale. Nu au datorii la bugetul public național pentru perioadele fiscale anterioare. Pentru a deveni beneficiare mecanismul de diseminare procentuală, solicitanții depun la ASB cereri de registrare în lista beneficiarilor diseminării procentuale, înscris sau în format electronic, în perioada de 1 septembrie-30 septembrie a fiecărui an.
pentru a beneficia de mecanismul de diseminare procentuală pentru anul următor. În cerere se depune în formă și în modul stabilit de agenție, în care se indică denumirea Asociației Pștești, a fundației instituții private, a cultului religios și a părților componente ale acestuia, data registrării, numărul de identificare de stat, datele de contact. Activități implementate. Datele bancare la care vor fi transferate sumele de diseminare procentuală, declarație pe proprie răspundere că nu a susținut și pe perioada valorificării surselor obținute în urma diseminării procentuale nu va susține activitatea unui partid politic, a unei organizații social-politice sau a unui candidat la alegeri, în sensul codului electoral. Scopul susținerii activităților, activități sociale, morale, culturale sau de caritate, cultele religioase și părțile lor componente. Activități de utilitate publică în cazul asociațiilor obștești, fundațiilor și instituțiilor private. Cheltuielile administrative pot fi efectuate potrivit destinației stabilite de actele normative în domeniul contabilității, legea contabilității, indicațiile metodice privind particularitățile contabilității în organizații necomerciale. Mărimea cheltuielilor administrative nu poate depăși 50%, suma obținută este de până la 50.000 lei, inclusiv 40%, în cazul când suma obținută este mai mare ca 50.000 până la 100.000 lei, 30% suma obținută este mai mare ca 100.000 lei până la 500.000 lei și 25% suma obținută este mai mare ca 500.000 lei. Mijloacele obținute din diseminarea procentuală urmează a fi utilizate în două perioade fiscale, după perioada fiscală în care a fost efectuată diseminarea procentuală. Sumele neutilizate urmează a fi restituite la buget până la data limită de depunere a raportului privind modul de utilizare sumelor de diseminare procentuală. Raportul se prezintă până la 25 martie pentru situația din 31 decembrie a anului în care a expirat perioada de utilizare a mijloacelor din diseminare procentuală. În cazul în care beneficiarul a fost exclus de lista beneficiarilor până la expirarea termenului de utilizare a diseminărilor procentuale din cauza unor circunstanțe de ineligibilitate, dar a beneficiat de diseminări procentuale până la excludere, acesta are obligație de restituire în termen de 2 luni de la excludere a sumelor diseminării procentuale nevalorificate până la data apariției circunstanțelor care l-au făcut ineligibil. Este până la 25 martie a anului următor, celui care a expirat perioada de utilizare a sumelor de diseminare procentuală. Se va referi pentru fiecare an de utilizare și rapoartele vor fi publicate pe pagina web a Inspecției Financiare după excluderea datelor cu caracter personal. Raportul financiar privind modul de utilizare a sumelor de diseminare procentuale este prezentat în anexa 1 a declarației. Raportul privind modul de utilizare a surselor de diseminare procentuală se prezintă după expirarea perioadei de utilizare, nu după fiecare an în care au fost utilizate mijloacele, pentru întreaga perioadă cu indicarea sumei utilizate în fiecare perioadă. Exemplu. În urma procesului de diseminare procentuală, suma de 300.000 lei, care au fost utilizate după cum urmează. Pe parcursul lunilor noiembrie-decembrie anului 2021, pentru utilități publice au fost utilizate 100.000 lei. În anul 2022 a fost utilizate 50.000 lei pentru activități sociale, morale, culturale sau de calitate și 30.000 lei pentru acoperirea cheltuielilor administrative, iar pe parcursul anului 2023 au fost utilizate 100.000 lei cheltuieli suportate pentru activități sociale, morale, culturale sau de calitate. Respectiv, pe parcursul a două perioade fiscale, după perioada fiscală în care a fost efectuată diseminarea, în total au fost utilizate 280.000 lei, iar 20.000 lei au rămas neutilizate. Exemplul descris mai sus este prezentat în tabelul de raportare.
Beneficiarii destinării procentuale și persoanele cu funcții de răspundere din cadrul acestora poartă răspundere pentru utilizarea mijloacelor financiare obținute în urma diseminării procentuale cu încălcarea prevederilor legii și neraportarea privind utilizarea mijloacelor financiare obținute în urma diseminării procentuale. Particularitățile completării declarației cu privire la impozitul unic. Particularitățile regimului fiscal al rezidenților parcurilor pentru tehnologia informației și prezentarea declarației cu privire la impozitul unic, forma EU-17. Către cadrul juridic ce conține codul fiscal numărul 1163 din 1997, legea numărul 77 din 2017 cu privire la parcurile pentru tehnologie informației și ordinul Ministerului Finanțelor numărul 135 din 2017 cu privire la aprobarea formularelor dărilor de seamă ce vizează impozitul unic datorat de rezidenți parcurilor pentru tehnologie informației și hotărârea Guvernului numărul 1144 din 2017 cu privire la crearea parcului pentru tehnologie informației, Moldova IT Park. Subiecții. Este persoană juridică sau fizică registrată în Republica Moldova în calitate de subiect a activității de întreprinzător, care este inclusă în registrul de evidență a rezidenților parcului și care practică drept activitate principală una sau mai multe din activitățile prevăzute la articolul 8 din legea numărul 77, în baza unui contract încheiat cu administrația parcului. Activitatea principală generează 70% sau mai mult din venitul din vânzări al rezidentului parcului. Pentru determinarea faptului dacă rezidentul parcului pentru tehnologie informației desfășoară activitatea principală care generează 70% sau mai mult din veniturile din vânzări, se calculează raportul dintre suma venitului obținut din vânzarea serviciilor, lucrărilor permise în parc, în conformitate cu articolul 8 din legea numărul 77 cu privire la parcurile pentru tehnologie informației și suma totală a venitului din vânzarea produselor, mărfurilor, prestarea serviciilor, executarea lucrărilor. În acest caz, am indicatori ce țin de mărimea venitului din vânzări se determină lunar, cu total cumulativ de la începutul anului calendaristic, respectiv dacă statutul de rezident al parcului a fost dobândit în anii calendaristici precedenți sau de la aplicarea regimului special de impozitare, dacă statutul de rezident al parcului a fost dobândit în anul calendaristic curent. Obiectele economice. Suma impozitului unic se calculează în funcție de numărul de angajați care pe parcursul perioadei fiscale au lucrat ori s-au aflat în orice tip de concediu plătit sau alte situații în care în regim standard de impozitare a fi realizat venit asigurat cel puțin o zi în baza unui contract individual de muncă încheiat cu rezidentul parcului pentru tehnologie informației și de cuantumul salariului mediu lunar pe economie, prognozat pentru anul la care se referă perioada fiscală respectivă. Cota impozitului în obiectul impunerii va fi 7% lunar. Suma minimă a impozitului unic se va determina lunar pentru fiecare angajat și va constitui 30% din cuantumul salariului mediu lunar pe economie prognozat pentru anul la care se referă perioada fiscală. Salariul mediu lunar pe economie pentru anul 2025 constituie 16.100 lei. Componența impozitului unic pe venit de la activitate de întreprinzător, impozitul pe venit de salariu, contribuțiile de asigurări sociale de stat obligatorii datorate de angajați și angajatori, primele de asigurare obligatorii de asistență medicală datorate de angajați și angajatori, taxele locale, impozitul pe bunurile imobiliare, taxa pentru folosirea drumurilor de către autovehicule înmatriculate în Republica Moldova. Nu se includ impozit pe venit reținut la sursa de plată, stabilit în conformitate cu prevederile articolul 88 alineatul 5, articolul 89, 90, 90 prim și 91 din Codul Fiscal. Contribuțiile de asigurări sociale de stat obligatorii și primele de asigurare obligatorii de asistență medicală calculate reținute la efectuarea plăților în folosul persoanelor fizice și alte plăți decât cele salariale. Taxe pe valoare adăugată, accizele,
taxele rutiere, exceptă taxe pentru folosirea drumurilor de către autovehicule imatriculate în Republica Moldova și alte impozite, taxe și plăți obligatorii nespecificate expres ca parte componentă a impozitului unic în conformitate cu alineatul 1, articolul 372 din Codul Fiscal. Dările înseamnă forma IU-17 se prezintă lunar până la data de 25 a lunii următoare, lunii de gestiune. Forma ISAP-17 se prezintă anual până la data de 25 ianuarie a anului următor, anului calendaristic, în care au fost efectuate plăți în folosul angajaților și are scop informativ. Forma IPC-21 se prezintă lunar până la data de 25 a lunii următoare, lunii în care au fost efectuate plățile. Declarația se prezintă de către contribuabilul cu forma anexei. Deci este prezentat și un exemplu. Plățile salariale este orice plată efectuată angajaților sau în folosul acestora de către rezidenții parcurilor pentru tehnologie informației în baza legislației muncii și actelor normative ce conțin norme ale dreptului muncii. Articolul 367.4 din Codul Fiscal. Informații privind salariul și alte plăți efectuate de către rezidentul parcului pentru tehnologie informației în folosul angajatului. Ordinul Ministerului Finanțelor numărul 35 din 2017, anexa numărul 5. Se prezintă anual fiecare angajat care au fost achitate plăți salariale impozitate prin aplicarea impozitului unic până la 1 martie anului următor celui în care au fost efectuate plățile. Darea de seamă se prezintă utilizând în mod obligatoriu metode automatizate de raportare electronică, conform articolul 187 alineatul 21 din Codul Fiscal. Vă mulțumim pentru atenție!